Guys, ne-am întors la casa asta abandonată cu scrisul ăsta pe perete. Mai sunt cu niște băieți, da, în partea elaltă. Tău ăsta nu cred eu că era. Mateu ăsta era? Sau? Uitați căpălău! Scrie căpălău! Dragii mei, uitați Gheorghe aici! Ia-te ăsta de la ceasul ăla! Dragii mei, să fugim! Uitați Gheorghe aici! Gheorghe! Dar de la ce vine căpălău? Nu știu. Vor să ne bată! Uitați, mă! Cred că fantom! Bă, are gheoagă! Are gheoagă, fă! Și eu am luat una. E luați-vă Gheorghe, mă, nu se știe. Da? Ia și doare! Da. Nu, hai, lasă, nu prinde. Uitați, n-avem ce filmare de chiar așa. Să veneți, să venim Da, aici e distrus. aici ce ca ochii să deschide geamurile sunt. Uite, aici suntem cu Alex Brăganu. Nu, Alex Drăgan, vă las la Da, Mateo Brăganu. dați, asta e micro, o mai am filmat și e partea a patra, asta e partea a patra din casa ei. S-a auzit ceva. Uitați ce... Asta, eu de ce țăni, bă. Da, ușa asta unde e deschisă? Ușa asta e deschisă, frate. Nu e închisă, că am încercat. Bă, vine gata de pe noi. Da, și Ia știți de ce e asta? Bă, vezi că aș murda pe toate. Bă, ai sânge. Are sânge pe spatele așa? da, Lasă jos. Nu mai trebuie. Nu, hai încolo. Hai să vedem ce... Bă, ce dracu s-a auzit? What the fuck? S-a auzit ceva. Mai așa ușa aici. Închis pe... Bă, să nu rămânem aici blocați, mă. Nu cred că... Căpălău. Bă, uite o cruce. Da, bă. Uitați o cruce, efectiv. Bă, aici un om... Aoleu, să nu... Bă, Ce se întâmplă, bă? mă. Bă, nu știu. Bă, se aude din pod. Din podă, chiar. Nu văd. Bă, bă, proștii ăia unde-s? Nu știu. Da. Haide. Sunteți nebuni? Bă, e închis. Nu știu, sunt cu noi aici, cum? Ce s-a auzit? Căpălău! Căpălău. Asta Bă, dar înseamnă eu te-o cruce cu alea, Mateo. Băi, închise ușa! Băi, ești nebună, închise Da, ușa! Haideți să plecăm! Haideți să plecăm! eu am plecat aici. Hai. Să plecăm de aici. Plecăm de aici. Da. M-am s-a auzit, bă. Podul ăla. Uite, uite casa asta. Asta e partea 4. Mai am filmat-o. Și acum